Asta este cea din tava care a rămas singură. Este o bunătate. Măcar o dată în viață încercați plăcinta cu această rețetă. Este minunată. Suculentă, moale, gustoasă, aromată. Foarte, foarte pufoasă. Se menține moale 2-3 zile și este foarte bună și rece și caldă. Bună ziua! Astăzi pregătim plăcintă cu brânză. Începem cu foile. Avem nevoie de 25 de grame de drojdie proaspătă, pe care o amestecăm cu zahărul, 2 linguri de zahăr și un plic de zahăr vanilat. Vom mai folosi și 750 de grame de făină, plus minus o lingură, 2, vedem cât intră, 350 de ml de apă călduță, 120 de ml de ulei și 3 ouă cu un praf de sare. Peste drojdia lichefiată punem făină, o cernem și apa călduță. Batem puțin și ouăle și le punem peste făină. Punem și jumătate din ulei, jumătate îl păstrăm să frământăm la urmă. La început frământăm doar cu lingura, cât este așa mai lichid, și apoi, după ce nu mai putem frământa cu lingura, frământăm cu mâna. Atunci nu se va mai lipi nici de mână și frământăm mai ușor. Bineînțeles că poate fi frământat și cu robotul. Sau la mașina de pâine, dacă aveți mașină de pâine, puneți programul de frământare, se frământă foarte bine. Și la foile de plăcintă contează mult ca aluatul să fie frământat bine, ca și la pâine sau cozonaci. Am pus toată făina și dacă mai trebuie, mai punem din ce în ce mai puțină, o lingură, 2. Așa, acum se frământă din ce în ce mai greu, punem câte puțin din ulei, uleiul păstrat, și frământăm cu mâna 10 minute. Curățăm bine pereții castronului. Se lipește puțin, ca să-l pot lucra 10 minute, mai e nevoie de puțină făină, cam o lingură rasă. Cam așa lăsăm aluatul, o consistență destul de moale. Mai punem făină și când întindem foile. După ce dospește, se mai schimbă, se mai transformă aluatul. Îl lăsăm la adospit într-un loc călduț o oră. Deja nu se mai lipește de castron, de mână. Așa trebuie. Cât timp dospește aluatul, pregătim și umplutura. Avem nevoie de 1 kg de brânză, potrivit de sărată,
am dat-o pe răzătoare, 2 plicuri cu zahăr vanilat sau coajă de lămâie, ce aromă vă place, 4 ouă și 250 de grame de zahăr. Zahărul îl voi pune direct pe foaie. Acum amestecăm brânza cu ouăle și cu zahărul vanilat. Zahărul în general lichefiază foarte mult brânza și lucrăm mai greu. Punându-l direct pe foaie, evităm. Frământăm bine această compoziție, o dăm deoparte și așteptăm să dospească aluatul. Aluatul a dospit. Am pregătit și o farfurie pentru că vom așeza biluțele în farfurie să putem lucra. Scoatem aerul. Adunăm puțin aluatul și îl împărțim în 6. Adunăm biluțe, rotunjim așa și îl așezăm pe farfuria pregătită cu puțin ulei. Acoperim puțin aluatul cu folie ca să nu se usuce. Și începem și întindem foile pentru plăcintă. Lucrăm cu puțină făină. Întindem foaia cât mai subțire. Întindem foaia cât putem de subțire, nu e nicio problemă dacă nu este foarte subțire, pentru că are drojdie și va dospi frumos, va fi foarte pufoasă. Acum împărțim umplutura. Eu i-aș mai pune vreo 2 ouă, cam uscată. I-am mai pus 2 ouă ca să fie mai puțin uscată, să iasă o plăcintă pufoasă. Împărțim așa la ochi în 6, să întindem pe 6 foi. Punem și zahăr, după gust. Poate fi făcută și fără zahăr deloc. Eu am să pun cam câte 2 linguri pe fiecare foaie. Și apoi rulăm. Adunăm capetele. Și o așezăm în tavă cu cusătura în jos. Tava este de 25 pe 35 de centimetri și am pus hârtie de copt. Așa le facem pe toate. Se poate întinde după ce aluatul s-a relaxat puțin pe farfuria cu ulei. Se poate întinde și numai cu mâinile, exact ca la aluatul întins, deși are și ou și zahăr și tot ce trebuie pentru foaia de plăcintă. Se întinde foarte bine și cu mâna. Dacă nu vreți să mai folosiți sucitorul, mi-au încăput numai 5, pe următoarea o voi pune în altă tavă. Ung tava cu puțin ulei, tava este de 30 pe 10 cm și o să o pun fără hârtie de copt. Ne orientăm pe loc. Găsim soluții fără să ne enervăm. Și la fel o așezăm în tavă și o lăsăm la dospit cel puțin jumătate de oră. Le lăsăm la dospit
Le acoperim. Între timp preîncălzim cuptorul la 180 de grade. A trecut o jumătate de oră, a dospit plăcinta și la tavă. Am bătut un ou cu 50 de ml de lapte și cu un plic de zahăr vanilat în același castron, așa cum făcea bunica, în care am avut umplutura. Și acum ungem plăcinta. Cuptorul este deja preîncălzit la 180 de grade și vom ține la cuptor cam 50 de minute, având și brânză, poate fi și o oră, brânză multă. Facem proba cu scobitoarea la cuptor. S-a copt plăcinta, a crescut foarte frumos, o pudrăm și cu puțin zahăr. Așa fierbinte, ca să se lipească. Apoi o lăsăm să se răcească de tot și o porționăm. I-am făcut și proba cu scobitoarea. Este curată. Deci este coaptă. Așa arată. Am mâncat deja un colț. Este grozav de bună. Asta este cea din tava care a rămas singură. Este o bunătate. Măcar o dată în viață încercați plăcinta cu această rețetă. Este minunată. Super gustoasă. Moale, pufoasă. Tot ce vrem de la o plăcintă obținem cu această rețetă. Să tăiem o bucată și din cea mare. Suculentă, moale, gustoasă, aromată, foarte, foarte pufoasă, se menține moale 2-3 zile și este foarte bună și rece și caldă. Încercați această rețetă și o să vă placă mult. Poftă bună!